țica, mețica, am băut și eu la cântarea asta, m-am simțit și eu bine cu oamenii, cu prietenii mei după aici. M-am enervat un pic și am răspuns. Când am văzut profilul lui, zic, da mă, zi, ce vrei? Și spune că eu i-am blocat Facebook, că căuta ceartă cu mine. I-am vorbit frumos. Ați văzut în filmarea asta, i-am vorbit dulce, i-am vorbit cizelat, frumos, educat, că așa e frumos să fii. Și el s-a lăsat pe voce, băi, Doamne, că nu există așa ceva, că ne vedem pe pământul ăsta, ne întâlnim, nu e așa cum... Și eu, ce ai, mă, trăiesc că copiii tăi, familia ta, ce ai, mă, frate, mă, ești nebun la cap? Eu sunt lăutar ca salam, ca ăștia care au acceptat ani de zile să le vorbiți voi în nas, ca oamenii. Eu sunt și șmecher, dacă vrei, și vă bat care mă deranjează pe mine. Numai că ăsta a tăiat filmarea și a pus ce-a vrut el. Ca să se înțeleagă că eu am ceva cu salam, că am ceva, n-am ce să am. În primul rând, hai să vă spun un lucru. 1. Lăutar ca salam nu se mai naște în România asta, n-am ce să am eu cu el. 2. Cine e invidios pe salam înseamnă că... Înseamnă că mai mult nu poate. Ați înțeles? Iar 3, să revin la subiectul cu omul ăsta. Ideea e în felul următor. Că tot am văzut comentarii pe acolo, că ăsta e motivul pentru care am făcut live-ul ăsta acum. Că tot am văzut comentarii, a venit rândul lui Dani Mucanu să-și o ia, să vezi ce bătaie și ea de la Țândăriți. Băi, fii atent aici ce vorbesc cu voi. Ideea e în felul următor. E la modă în România... E la modă în România să fii șmecher și mafiot și interlop pe Facebook, cum a încercat băiatul ăsta. Nu vreau să-i mai dau nume.